Doi tineri au construit cu doar 15.000 de euro o casă ecologică în care cheltuielile cu utilitățile vor fi minime. Construcția a fost ridicată lângă Turda, în județul Cluj. Materialele, lut și baloți de paie, au fost luate de pe dealul din apropiere. Dragoș și partenera sa au început lucrul în luna mai a anului trecut. S-au documentat mai întâi temeinic pe internet. Ideea casei ne-a venit din ideea de a construi o casă. Să fie izolată, să fie ieftină, mai ieftină ca și o casă normală. Și ideea de natural. Lumina și căldura vin în special prin ferestrele mari din sud. Casa are un living ce include bucătăria, un dormitor și o baie. Alimentarea cu apă se va face din ploaia colectată în rezervorul de 13.000 de litri. Curentul electric pentru iluminat și încălzire va fi furnizat de panouri solare. Vizitatorii, cărora nu le vine să creadă din ce materiale sunt făcuți pereții, pot privi în inima construcției într-un mod inedit. Fereastra adevărului arată de ce e construită casa, baloții de paie, se vede aici paiele. Și un strat gros de lut care îl protejează la coperă. Stratul gros de lut protejează paiele împotriva focului și a șoarecilor. Casa a fost ridicată în vecinătatea castrului roman Potaisa, iar proprietarii speră să fie gata până de Crăciun. Proiectul nu se va opri însă aici. În apropierea locuinței va fi ridicat și un atelier construit din doze de aluminiu și sticle de plastic.